Adi, Adi, mă, Adi, mă, te rog. Stai așa. Hai, acum arăți-ca? Da, dă un pic asta așa, dă un pic asta. De toată lumea. Nu trebuie cu lumea. Haide, rățișca mea. Haide, rățișca. Așa. Stai așa, lateral un pic. Hai, mami, un pic rățișca. Stai așa. Nu uita-te aici. Ce scumpă ești. Ia arată butica. Ce așa? Nu, invers. Așa, și acum rățișca. Și acum ta este pup și eu. Zâmbiți la cameră, vă rog. Eu am făcut. Ata eu am făcut. Ata am făcut. Ata butica am făcut. Rățișca. Hai mai fă un pic rățișca. Gata? Ia. Ce înseamnă asta? Un ochiul. Închis la magazin. A fugit butica. Uf. Dar de ce fuge așa cu telefonul? Dar de ce fuge așa cu butica? Uf. Pupic?